Deci s-a stins focul pe la ora 10:30 și la 2 ori de frig, adică după 3 ore cancer. Izolația este inexistentă la această tiny house, dar asta se răcește instantaneu când s-a oprit focul. În 3 ore a ajuns la 5 grade. Hai să vă arăt cum e în interior. Ia uitați ce avem un sistem de încălzire sonară. Ai ajuns la destinație. Bine, pe timp de zi o să vă dau niște poze să vedeți. Și asta este un alt tiny house. Dacă te uiți atent, este super tare. E cu minte. Op. Ia să vedem. Op, așa. Ia uitați și voi ce frumos e. Cât de frumos. Op, așa. Hai să vă arăt cum e în interior. Ia uitați ce avem un sistem de încălzire sonară. Bine, noi oferim sisteme puțin mai avansate clienților. Avem și un papagal. Și acesta este patul de 2 persoane. Aici frumos un loc unde, uite, avem și ceva de băut dacă ne dorim. Foarte drăguț arată. Și bineînțeles că încălzirea se va face cu ajutorul unui șemineu. Bun. Acum vă arăt ce avem aici. Avem un acumulator care, practic, ia uitați, avem 12,6 și aici avem 12,5. Avem și USB. Da. Totul este în miniatură. Avem și o de asta de lemne. Suntem foarte dotați. Da. Ce să vă zic? Avem și un frigider mic. Un boiler. Foarte tare. Cam așa se vede afară de aici din pat. Iată că am ajuns și în interiorul căsuței. M-am așezat confortabil aici, în pat. Foarte tare experiența și pentru cine e interesat de construcții de genul acesta similare, bineînțeles că nu vor fi numai pe structură de lemn. Noi o să ne folosim și de avantajul panoului sandwich care izolează mult mai bine. Dar ideea este absolut genială, inclusiv cu partea de suspendare și autonomie și tot ce trebuie. Mâine voi filma mai multe scene și mai multe secvențe pe timp de zi, să se poată
observa cât de interesantă este această construcție. Dacă vi se pare interesantă și v-ați dori o căsuță de genul ăsta, lăsați un comentariu. În funcție de suprafața dorită, în funcție de dotările dorite, putem face inclusiv o calculație de preț. Nu uitați să dați un like neapărat la acest video. Ia uitați, dragilor, ce se întâmplă aici. Ai posibilitatea să-ți faci inclusiv un ceai. Da? Avem aici ăsta, care prezintă un boiler, inclusiv o priză. Să vedem ce ceai ne iese. Ia. Nu se vede din păcate afară, lumina este foarte termică. Da. Aici se vede cealaltă căsuță Tiny House. Avem aici de băut, pahare, ceai, căni. Ia hai. Nu mai lăsăm. Așa. Ia uitați ce epic se vede. Deci mai epic de atâta nu ai cum. Este absolut senzațional. Are și ăsta farmecul lui, chiar dacă ar fi fost automat mai comod, vă dați seama, decât să faci focul. Dar farmecul nu poate fi înlocuit de altceva. Nu poți să ai un asistent de încălzire care să îți aducă această priveliște. Da? Senzația asta rustic pe care ți-o dă această căsuță. Să vreau să-mi bag și telefonul la încărcat până una alta. Ia uitați cum iese fum. Nu se vede că am dat cu flash acum. Era foarte tare. Asta este filmarea pe sub căsuță. Ia uitați cum stă suspendată. Frumos. Cât de tare. Deci s-a stins focul pe la ora 10:30 și la 2 ori de frig, adică după 3 ore cancer. Izolația este inexistentă la această tiny house. Asta este surpriza neplăcută, nu are nimic, nicio legătură cu faptul că e tiny. Ba din contră, trebuie să încălzească repede ceea ce și face, dar nu menține căldura. Pentru că este construită din punct de vedere al izolării fără niciun fel de cunoștință. Este absolut imposibil să locuiești. Te sufoci. Te sufoci practic în momentul în care dai drumul la chestia asta. Măcar o sobă, dacă era aici, mai ținea de cald, că rămânea cald. Dar asta se răcește instantaneu când s-a oprit focul. Așa că o să tragem concluziile la final despre ce înseamnă tiny house și când alegi să faci un tiny house, că dacă te apuci tu, care probabil n-ai nicio cunoștință în domeniu, să faci un tiny house, e posibil să iasă ceva de genul ăsta. Chiar dacă estetic arată pleasing și drăguț. Bun. Dacă este să fac o estimare așa de temperatură, vreau să vă spun că temperatura a ajuns de la 35 de grade datorită acestui șemineu. În 3 ore a ajuns la 5 grade. Adică a scăzut cu 10 grade pe oră. Comparativ cu o construcție pe care o facem noi cu panouri sandwich, că toată lumea întreabă care-i treaba cu panourile sandwich. Izolează extraordinar de bine pentru că au spumă poliuretanică. Și atunci temperatura scade cu 1 grad pe oră, nu cu 10 grade pe oră. În momentul în care întrerup orice sursă de căldură, am testat containerele realizate de noi cu peretele de 50 și temperatura scade cu 1 grad pe oră.
ce diferență de izolație. Totodată sunt convins de faptul că dacă cineva ar fi venit să facă un review plătit despre Tiny House, ar fi spus, domne, cât este de extraordinar, este super wow. Da, poate din punct de vedere al designului este wow. Dar e foarte important să testezi construcțiile iarna, în momentul în care este exagerat de frig, sau vara, în momentul în care este exagerat de cald. Așa îți poți face cel mai bine o părere despre confortul pe care îl poți avea într-o clădire. Și revenim la chestia extraordinar de esențială, și anume izolarea clădirii respective. Asta este practic cea care face diferența între o clădire în care te poți simți în apele tale, ca să zic așa, și poți avea confortul dorit, și o clădire care te forțează practic să iei niște măsuri puternice de încălzire sau de răcire, datorită faptului că este prost gândită de la început. Ia uitați și voi cum s-a strâns sticla de la frig. În 3 minute stat la o țigare afară, ca să vedeți cât de frig e. Imediat s-a contractat tot aerul din sticlă. Să fii nevoie să faci la 2 noaptea aerofoc. Acum așa reveni la loc imediat. Ok, așadar concluzia este următoarea. Pe lângă faptul că am plecat de acolo spre dimineață, n-am putut să mai rezist, să mă sufoc în momentul în care făceam focul și să fac frigul imediat după. Ea, din punct de vedere estetic, arată wow și îl felicit pe proprietar. Însă asta este dezavantajul unei construcții realizate exclusiv din lemn. Bineînțeles că există tehnici și metode prin care se poate mări gradul de izolație termică la o clădire realizată din lemn, dar niciodată nu va fi superior spumei poliuretanice. Căutați și voi pe internet să vedeți care este cel mai bun izolator. Cel mai bun izolator la o clădire este spuma poliuretanică. Asta reprezintă superioritatea construcțiilor din containere modulare, respectiv izolația fantastică din start, la care, bineînțeles, mai putem adăuga strat de izolație suplimentar. Deci cel mai important lucru la o clădire este confortul termic. Nu contează cât de mobilată e, cât de extraordinară e. Dacă tu faci frigul, degeaba este wow. Dacă tu mori de cald, degeaba este wow. Deci plecăm de la un confort termic și după aia restul este poveste. Așa că eu propun celor interesați de căsuțe de vacanță, mai ales în zone montane, să meargă pe o variantă pe containere modulare de locuit, cu pereții din panouri sandwich, la care se adaugă strat suplimentar de izolație, în așa fel încât să stai confortabil. Da, vă mulțumesc că ați urmărit acest video. Dacă îl găsiți interesant din punctul ăsta de vedere al confortului termic, vă rog să ne contactați să discutăm despre proiectul dumneavoastră.